Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Vreau să împărtășesc cu tine o experiență care mi s-a întâmplat în mai multe împrejurări și am observat acest fenomen. Este un exemplu care o să sune banal, dar îți garantez principiul din spatele lui nu este banal. Și de fapt, dacă te observi și observi viața ta, cu siguranță ai avut experiențe asemănătoare. Vorbesc despre faptul că informația singură nu creează metamorfoză, nu creează transformare. Hai să, poate o să iau două exemple. Unul care n-are de-a face neapărat cu viața religioasă sau e un exemplu basic. Hai să zic, n-are de-a face cu viața de biserică și altul are de-a face cu două exemple, pentru ca să-ți arăt că este un principiu universal. Și când un principiu este universal, nu se uită, se aplică în orice domeniu, religios, nereligios, înțelegi ce vreau să zic? Da? Gravitația se aplică atât la școală cât într-o clădire de biserică. Da? Nu zice, voi sunteți clădire de biserică, la voi nu acționezi că atunci când laudați o să levitați în aer. Da? Deci nu. Ai înțeles ce vreau să zic. Principiile universale se aplică oriunde. Mi-amintesc că la un moment dat am vrut să învăț chitară. Și am zis, ar fi bine să învăț. Și m-am dus, am cumpărat o chitară. Dar nu puteam să cânt. Am luat metode, și sunt tot fel de metode pentru a învăța chitară. M-am uitat, nu puteam să învăț. Aveam informații. Uite, îți mai dau un alt exemplu. Două exemple de viață cu zi. Pentru că aș vrea să înțelegi asta. Deci aveam informația, dar nu puteam să cânt. De fapt, nici nu puteam să schimb un acord în alt acord. La un moment dat, știi, e rău că nu ai o mentalitate orientată spre pozitiv. E foarte rău. La un moment dat am început să zic, Glenn, cred că degetele tale nu sunt destul de lungi, dar dacă vezi mâna mea, n-am deloc degete scurte. Dar pentru că nu reușeam să nu, cred că anatomia ta, degetele tale sunt o problemă. Degetele mele erau perfect de lungi, nu erau nicio problemă. Și atunci am putut să fac primele acord când am cerut la cineva care cânta deja la chitară să mă ajute. Și am realizat un lucru. Când îmi explica, când mă ajuta, îmi dădea mai mult decât doar informații. Pentru că eram uimit cât de repede am progresat când persoane care cântau deja la chitară au început să mă ajute. Pentru că acele persoane nu mi-au dat doar informații. Unii dintre voi deja știți la ce mă refer. Hai să dau un alt exemplu, care unii dintre voi deja îl știți, mai ales cel de la Speranță, știți exemplul ăsta. Într-o zi, îi vine lui Glenn ideea,
ar fi interesant să fac niște clătite. Era un prieten și un frate care le facea foarte bine. Și îmi plăcea să le mănânc. Dar într-o zi zicea, ia să le fac și eu. Că nu e mare brânză. Că aveam informații. Lapte, ou, ulei, tigaie, bați acolo. Prima dată când am făcut clătite, s-au dus direct la gunoi, fără să le gust. M-am uitat la formă, am zis, dacă am mănânci asta, nu o să fie bine. Am aruncat la gunoi. Și atunci am zis, dar stai un pic, mi se pare așa de simplu când el face asta. Vezi, aveam informația, aveam ingredientele informației, dar îmi lipsea ceva. Din nou, aici am zis, nu, am învănuit tigaie. Am zis, nu, tigaie asta nu. Îți trebuie să cumperi o tigaie nouă. O tigaie, tigaie n-avea nicio problemă. Că m-am trezit din nou la prietenul meu, a făcut clătite și am observat tigaia lui. Dar tigaia lui nu e mai bună decât tigaia ta. Și atunci am zis, nu, problemă. De fapt, tigaia lui era mai rea decât tigaia mea. Dar clătite gustoase. Și atunci am zis, nu e vorba de tigaie. Nu știi să faci. Vorbește cu el, întreabă-l să-ți spună. Spune experiența ta. Zic, uite, am încercat, nu merge. Tu cum faci? Și mi-a zis, uite așa, uite așa, uite așa. M-am dus. Nu au ieșit la fel de bun ca a lui. Dar au fost comestibili. Am mâncat, erau bune și nu m-am îmbolnăvit și destinul lor nu a fost gunoi, cum a fost pentru prima. Dar când el mi-a explicat și mi-a vorbit, în afară de informație, e altceva care a transmis. Bun. Dacă nu ți-ai dat seama încă ce, continuă să ascult. O să-ți dai seama. Dacă te-ai dat seama, continuă să ascult. Pentru că apoi să-ți arate în Scriptură acest fenomen. Am citit cărți, am auzit predici despre importanța rugăciunii. Acum, asta e exemplu în contextul de viață de biserică. Cum mulți copii al lui Dumnezeu au auzit, au citit despre importanța rugăciunii, de cărți extraordinare, cu principii extraordinare. Unii chiar scris de oameni care au fost oameni ai rugăciuni extraordinari. Și totuși acei copii al lui Dumnezeu nu se roagă. Când zic nu se roagă, în sensul că nu se... Adică se roagă pe aici, dar înțelegi ce vreau să zic. Adică nu se roagă în măsura informația care au citit. Pentru că informația singură nu este de ajuns. Dar mi-amintesc o perioadă unde am dat de o carte. Acea carte, când am citit-o, am început să mă rog. Dar nu era prima carte care o citeam. De fapt, nu știu câte cărți au avut impact cum a avut acea carte. Dar am citit și alte carte bune. Dar de ce această carte a avut impact? Pentru că nu mi-a trimis doar informații. Modul cum acea carte a fost scrisă a făcut că nu mi-a trimis doar informații. Mi-a transmis altceva. Dar deși este o carte, dar merg mai departe. Acea carte m-a împins să mă rog, să fiu disciplinat, să fiu... Dar
limita mea erau să stau 2 ore. Dar apoi am întâlnit, sau împrejurările m-au dus, și v-am mai povestit asta, nu o să intru în detalii acum, în acel grup de acei oameni care se ruga ca niște nebuni. Când m-am alăturat lor, impactul, deja aveam, mă rugam, impactul unei cărți. Acum m-am alăturat lor, impactul unor oameni. M-am dus și am experimentat lucruri cu ei care nu credeam că erau posibili. Din nou, ei mi-au dat mai mult decât doar informații. Ce anume? Mâine o să citim un text și vei înțelege ce s-a întâmplat cu mine. De ce acele persoane mi-au dat de fapt mai mult decât doar explicații sau informații. Și asta a adus la metamorfoză, la transformare. Adică este o metamorfoză. Să fii cineva care te rogi așa cum bate vântul și apoi în mod consistent în fiecare zi te rogi ore. Se numește transformare. Metamorfoză. Ești o altă persoană. Înainte te rugai 5 minute, acum te rogi o oră. Înainte te rugai 15 minute, acum te rogi 2 ore. Este o transformare. Ceva s-a întâmplat. Dar mâine citesc un text care va explica fenomenul. Vreau să te binecuvintez.